Bună, Liviu! Suntem la primul episod al unui proiect unic, spunem noi, în care aducem la o masă un antreprenor și un psihoterapeut. În primul și în primul rând să ne prezentăm cine suntem și ce facem. Liviu Matache este numele meu. Am o experiență de 25 de ani în domeniul vânzărilor, 20 de ani de management și în ultimii 7 ani în zona de antreprenoriat. Numele meu este Oana Cuieșdeanu. Am început cariera mea în urmă cu 18 ani ca și psiholog, apoi am făcut formare de psihoterapeut și trainer în psihoterapie pozitivă. Sunt fondator a 2 centre de psihoterapie, Positum for Mureș, care activează în Târgu Mureș, și Leader Identity în București. Sunt o ardeleancă atipică, îmi place să spun, pentru că nu am avut răbdare să stau în normele sociale și mi-am dorit foarte mult să dezvolt copiilor mei un pașaport de educație, motiv pentru care sunt în București. Motiv pentru care demarăm acest proiect, care începe printr-un prim episod al unui podcast. Noi l-am numit Dare to be You, antreprenori în conflict. Da, suntem foarte dornici să aducem la aceeași masă idei diferite, din domenii diferite, și să încercăm să formăm un DEX autentic al unui lider și antreprenor de succes. Ești unul dintre antreprenorii care n-a fugit încă de psihoterapeut. Nu este timpul pierdut. Pot să fug. Dar, momentan, sunt aici. Mă bucur mult. De Și ce eu. suntem față în față? Pentru că, la un moment dat, într-o discuție pe care am avut-o, ne-a venit ideea unui podcast. Eu mă gândeam deja să discut cu un psihoterapeut, să vedem cum aș putea să-mi îmbunătățesc abilitățile în zona de antreprenoriat. Te-am întâlnit și de acolo a plecat ideea asta de a face și un podcast. Asta Și tu ai este fost, situația pe care o știi tu. Situația pe care o știu eu pornește cu mult timp în urmă. Okay. Eu am avut această idee de când m-am mutat în București și poate și mai în spate, pentru că sunt ardeleancă, dornică să spargă puțin rutina, dornică să spargă puțin zona asta care se cunoaște foarte bine că noi lucrăm cu ușile închise, și să nu mai aduc antreprenorul pe canapea, ci să merg eu spre antreprenor și să-i arăt cât de frumoasă poate să fie această combinație a unui limbaj dintre antreprenor și psihoterapeut. Dar ți-a luat ceva timp. Mi-a luat ceva timp pentru că acomodarea în București nu a fost atât de simplă. Okay. Odată ce vii dintr-un oraș cum este al meu natal, Târgu Mureș, acolo unde cumva networking-ul este mult mai simplu, regulile sociale sunt extrem de minimaliste, te știe toată lumea, pentru că se creează această rețea de suport. Aici, în București, s-au întâmplat lucrurile diferit. Este orașul mai mare, mai întâlnești oameni care nu vorbesc aceeași limbă cu tine și bineînțeles că mi-a luat ceva timp până am ajuns în acest grup de business din care noi ne știm. Din punctul tău de vedere, există o diferență între antreprenorii din Târgu Mureș și antreprenorii din București? Ai sesizat o diferență? Categoric da, pentru că în momentul în care ai o rețea mult mai aproape de tine, te cunoaște toată lumea, îți este mult mai simplu să îți vinzi produsele sau serviciile pe care le ai. Okay. Aici, în București, în schimb, este concurența mult mai mare. Și atunci fiecare antreprenor este mult mai curajos și încearcă să-și arate mai mult autenticitatea. Ceea ce este un fenomen extraordinar de frumos. Adică acolo unde ai mai mulți florari pe aceeași stradă, îți dau un exemplu, fiecare dintre ei trebuie să fie suficient de creativ încât să-și pună marfa și magazinul în evidență. Crezi că un psihoterapeut ar putea ajuta un antreprenor în dezvoltarea lui atât personală cât și din punct de vedere business? Categoric da. Pentru că noi avem obișnuința să ne uităm nu doar la suprafață, să ne orientăm nu doar spre probleme și spre conflictele cu care el se confruntă aici și acum, ci ne orientăm și spre ceea ce nu se vede cu ochiul liber, spre zona de conflicte inconștiente, acele conflicte care, fără să-și dea seama, din când în când îl blochează. Ok. Pentru că, dacă ne gândim, noi suntem într-o societate care se mișcă foarte rapid. Așa este.
Eu am o motivație vis-a-vis de acest proiect și de această poftă de a dezvolta un limbaj comun cu antreprenorul, dat fiind faptul că am 2 copii care își doresc business, își doresc arhitectură, își doresc să se expună, să aibă abilități, să meargă în lume și să aibă voce, motiv pentru care motivația mea a crescut vis-a-vis de a învăța ce înseamnă antreprenoriatul și cum trebuie atacată această zonă care este în mișcare. Mai ales acum după pandemie, când mai mult ne-am expus online decât am lucrat față în față. Dar vreau să te întreb, tu când ai început această latură a antreprenoriatului? De unde ai luat-o? De unde... Cred că întrebarea de unde mi-am început cariera sau de unde am început, întrebarea mai bună sau la ce aș putea să răspund este, am început să lucrez la 19 ani în vânzări. Dar te consideri antreprenor de la Nici în început? momentul acesta nu pot să spun că sunt un antreprenor în adevăratul sens al cuvântului. Și aștept de la tine să-mi dai o definiție a antreprenorului. Poate așa o voi înțelege mai bine. Cu antreprenoriatul am început undeva în urmă cu vreo 12 ani. Am făcut greșeli, multe, și cred că de scurt timp am început să iau decizii mult mai bune, să văd lucrurile ca un antreprenor și nu ca un angajat. M-ai întrebat ce este antreprenoriatul. Dar O întrebarea definiție mea... a antreprenorului, dacă ai putea, ai o definiție a antreprenorului, cum vezi tu din punct de vedere al psihoterapeutului antreprenorul? Știi care este șmecheria? Eu nu știu dacă suntem educați în direcția antreprenoriatului atât de mult pe cât ne-am dorit. Pentru că venim dintr-o generație care a descoperit lucrurile așa. Cu siguranță nu suntem atât de educați și ne autoeducăm. Prin greșeli, prin faptul că au intrat în conflicte, prin faptul că n-au știut care sunt rețetele networking-ului. Cumva, în mintea mea, antreprenorul este acel curajos care are idei și care începe să și le pună în practică. Dar, pe lângă aceste idei, are nevoie de parteneri, de oameni, de echipă, cu ajutorul cărora să facă lucrurile să funcționeze, exact cum facem noi acum. Am avut o idee, ne-am dorit un podcast, eu mi-am dorit în stilul meu, adică mi-am imaginat după 3 ani în care am tot căutat oameni că ar fi mai simplu să pun laptopul în față. Corect. Și să te invit față în față la microfon, momentul în care... Și acum, după 3 săptămâni, încă nu înțeleg conceptul. Am fi stat fiecare cu un calculator în față și vorbeam la ele, dar ok, să trecem peste acest moment. Și nu neapărat aceeași limbă, da. Ei, în momentul în care ai venit tu cu ideile tale și am făcut un mix de idei, ne-am dat seama că ne lipsește Piulița. Piulița fiind acel om care înțelege ce înseamnă regia, imaginea, sunetul, ei sunt aici alături de noi, adică pur și simplu am format o echipă. Exact. Acest podcast nu ar fi fost funcțional dacă echipa n-ar fi vorbit aceeași limbă. Adică fiecare dintre noi am avut un rol și avem un rol și mai mult decât atât ne-a ajutat foarte mult faptul că ne mixăm ideile și informațiile. Dar la început aveam un limbaj total diferit. Fiecare avea ideile lui. Ce facem în astfel de momente? Noi avem, în general, limbaje diferite pentru că venim din medii diferite. Eu sunt ardeleancă, tu ești? Oltean. Nu avem cum să avem aceeași limbă. Absolut. Nici accentele nu sunt aceleași. Vreau să te întreb dacă la voi se mănâncă mărar. În ciorbă? Se mănâncă mărar. Nu mănânc eu, dar se mănâncă. Ok. La noi, în Ardeal, se pune pătrunjel în ciorbă. Deci există tot felul pătrunjel mai mult. Așa. Există tot felul de valori extrem de diferite. Noi, ca indivizi, ne formăm într-un mediu și absorbim tot ce se întâmplă de jur împrejurul nostru și atunci avem cumva un limbaj autentic, pe care de cele mai multe ori nu îl valorizăm atunci când mergem în echipe. Fie ținem cu dinții de acest limbaj și considerăm că este cel mai bun, și în momentul în care vine altcineva și încearcă să ne povestească despre valorile lui, îi punem frână, efectiv îl blocăm, pentru că noi știm mai bine,
Așa, fie avem tendința să ne supunem și să nu avem curaj să ne exprimăm punctul de vedere sau să ne aducem autenticitatea față în față cu cei din jurul nostru. Senzația mea în lumea asta a antreprenoriatului, deși încă n-am stabilit încă o definiție exactă a ce este antreprenoriatul, este că oamenii lasă din ce în ce mai puțin de la ei. Că nu sunt de acord cu ideile celorlalți. Pe principiul, lasă-mă că știu eu mai bine cum să fac. Am făcut 5 ani de zile așa, Da, într-un anumit moment mi-a fost foarte bine, ok, acum am ceva probleme, dar voi trece peste. cine recunoaște care are probleme? Sunt persoane care recunosc că într-un anumit moment, nu recunosc în gura mare, asta să ne înțelege. Dar la o discuție, un amic, un prieten, lucrurile astea se recunosc. Dar senzația mea și eu am fost acolo. Știu eu. Știu eu mai bine. Tu vrei să spui că în momentul în care intri în conflict, ai obișnuința să te duci înspre prieteni și să te confesezi și să ceri ajutor? Am făcut lucrul ăsta. Oare ar fi important ca antreprenorul să facă același lucru în cadrul echipei, în momentul în care dă de greu, în business-ul pe care îl are, să meargă și să întreabă? Pentru că sunt foarte puțini antreprenori care fac lucrul ăsta. Ok. Mai degrabă se duc și vorbesc cu un prieten, doi, și îți spun păsurile, decât să se ducă în cadrul echipei, nu știu, la partenerul de afaceri și să ajungă la un numitor comun. Pentru că aici, așa am văzut, în experiența mea, așa am văzut că se întâmplă tot timpul. Sunt două păreri și fiecare vrea să demonstreze că părerea lui este mai bună. Ok. Deci, supunerea și controlul Exact. sunt Cuvinte de ordine. cuvinte de ordine. Și nu neapărat acest curaj de a expune ideile, de a le mixa, de a avea diversitate, de a găsi soluții împreună. Cred că cea mai mare temere, nu cred, sunt sigur că cea mai mare temere a noastră este teama de schimbare. Și sunt foarte puțini oameni care fac o schimbare încă de la început, care au curajul să facă o schimbare. De adevăr, schimbarea înseamnă curaj. În mintea mea, ce spui tu se transmite în anxietate de performanță, teamă de eșec. Da. Pentru că în momentul în care pornim la drum într-un business, într-o afacere, bineînțeles că aceste temeri vor fi la pas cu noi. Este cea mai mare temere. În momentul în care eu pot să fac diferența între angajat și un om care are un business. În momentul în care ești angajat, îți este mult mai simplu, îți este mult mai ușor. Ai o plasă de siguranță. E ok, merge firma, este în regulă. N-am făcut luna asta, las că facem luna viitoare. Firma este mare, are potențial, are fonduri. Este în regulă. În momentul în care treci în zona de antreprenoriat, încep să vină toate peste tine. Și antreprenorul, cred că este, în cadrul unei firme, cred că este cel mai supus greșelilor. Da, pentru că el ar trebui să managerieze atât partea financiară, partea rațională, Exact. cât și partea emoțională. Partea emoțională ce ține de oamenii pe care îi are în echipă. Eu am o întrebare. Te rog. Crezi că oamenii care vin la job vin pentru a munci, a obține rezultate, pentru a fi focusați pe performanță sau vin pentru acceptare? Oh. Ai dat greu. Te referi... Hai să facem o diferență, hai să fim un pic mai specifici. La ce te referi? Angajații, antreprenorii, în general? Hai să ne gândim la angajați. Cred că sunt puțini cei care vin efectiv să-și facă treaba în momentul acesta. Ce am observat de-a lungul timpului am observat un aspect, nu știu, care pe mine întotdeauna n-am reușit să-l înțeleg, să nu poți să spui lucrurilor pe nume, la job. Da. Stai puțin că nu trebuie să-i spui așa că s-ar putea să-l deranjezi, să nu supărăm, să nu-l deranjăm, că este într-o stare emoțională proastă și s-ar putea să-și dea demisia. Ok. Dar uneori antreprenorii chiar vin cu această atitudine. Supărați, obosiți, deranjați, stau cu ușile închise, îi vezi să fie extrem de dornici.
Să meargă spre angajați să-i întrebe cum mai merg lucrurile? Nu, pentru că odată este zona asta de, ok, nu știu, e supărat și are ceva probleme acasă și vine și este supărat. Și al doilea aspect este faptul că am întâlnit tot felul de manageri, hai să neapărat, că nu trebuie să fii neapărat antreprenor, poți să fii și manager, poți să fii team leader, nu știu, absolut orice. Băi, stai puțin că eu trebuie să-mi arăt respect oamenii din subordinea mea, adică nu vorbesc Este un așa must. cum... E un must, adică eu sunt șeful Eu te-am angajat. și cu șeful nu vorbim așa ori și cum. Adică înțeles. trebuie să arătăm un pic de respect. Lucrurile astea nu le-am înțeles în totalitate. Ok, mi se pare că întotdeauna a fost adeptul principiului că respectul nu se cere, se câștigă. Foarte frumoasă această expresie. Și nu toată lumea e lider. Sau nu toată lumea poate să fie un lider. Dacă ești antreprenor, ar fi benefic să fii și un lider? Ar Asta fi. vrei să zici? Ar fi. Ar fi. Ce înseamnă un lider în mintea ta? O persoană care este urmată de cei din cadrul entității în care Ok. și nu neapărat unde lucrează și în viața personală poți să fii un lider. Adică poți să fii și părinte lider și profesor lider, Normal. dar liderul, din punctul tău de vedere al antreprenorului, are ceva caracteristici importante? Trebuie să fie într-un fel? Îi dă cineva un... Nu există un Manual? script. Nu Ok. nu există un script pentru lider. Și tu cum l-ai descoperit? Știi care e rețeta unui lider de succes? Unui antreprenor? Încă nu am această rețetă nici a unui lider de succes, nici a unui antreprenor de succes. Când voi scrie o carte ca să le arăt și altora. Cred că asta se modelează de-a lungul experienței de viață, profesionale, personale, și cred că trebuie să fii deschis spre oameni. Cred că e o caracteristică foarte importantă. Nu o să văd niciodată, n-am nimic cu tagma lor, IT-știi, dar nu o să văd un IT-ist care stă tot timpul într-un calculator să atragă în jurul lui o masă de oameni care să-l urmeze. Pentru că e o anumită tipologie. A? Repet, nu am absolut nimic cu IT-știi, ba chiar sunt prieten cu unii dintre ei pe care îi cunosc. Dar nu există o rețetă a succesului. Da, poți să te antrenezi și, așa cum am spus și mai devreme, să fii deschis către oamenii din jurul tău. Eu cred că acest lider, acest model, ar trebui să pornească uitându-se mai întâi în oglindă. De la atitudinea pe care o are... Vezi, de-aia am zis să vorbesc cu un psihoterapeut, că îmi dă niște explicații mai... Adică suntem obișnuiți în acest domeniu să ne uităm la resursele pe care oamenii le au. Știm foarte clar că oamenii sunt autentici. Da. Și atunci încercăm să aducem la suprafață, după ce, așezat pe canapea, omul începe să scape de această temere că va descoperi tot ce este mai rău despre el și despre trecutul pe care îl are. În momentul în care depășim această barieră, ajungem la resurse. Și ne dăm seama că oamenii au extraordinar de multe resurse pe care nu le folosesc. Începând cu corpul. Adică, dacă ai o poziție care transmite încredere, dacă îți folosești vocea, dacă îți folosești limbajul, dexul interior, în așa fel încât să ajungi spre ceilalți, să te audă, să te asculte, să internalizeze ceea ce îți dorești. Mai mult decât atât, un lider ar fi foarte important să asculte. El să asculte mai întâi, înainte să urle, înainte să aducă oamenii în conflict. Să ne înțelegem, și liderii mai urlă câteodată. Adică nu este că nu ridicăm vocile. Urlă atunci când au așteptări și s-ar putea să aibă așteptări nerealiste. Sau așteptările nu se... Eu vorbesc acum în numele meu personal. Tu urli la job? Am avut momente. La toți cei din jurul tău? La toți cei din jurul meu. Nu urlu. Hai să nu numim Țipi. urlat. Nici măcar. Ridic vocea. Și când ridici vocea, ce se întâmplă? Se face liniște.
Asta înseamnă că ți-ai atras angajații în echipă? Sau ai făcut ordine? Din punctul meu de vedere, așa văd lucrurile. Nu spun acum că le văd cum trebuie. Cât timp îți ia din momentul în care ai țipat sau ai urlat să readuci stabilitate în echipă? Mie foarte puțin. Adică ei știu foarte bine. Tu ai o rețetă. Urli și în 5 minute îți revii. Hai să definim ce înseamnă din punctul tău de vedere a urla și ce înseamnă din punctul meu de vedere a urla. Poate nu avem aceleași noțiuni. Ok. Hai să ne gândim la semafor. Ok. Ai culoarea roșie, Mai mult de galben n-am... ai culoarea galbenă, ai culoarea verde. Bun. Te încadrezi la Galben. galben. Da. Adică Deci nu sunt ești în zona de roșu. Ajungi vreodată la roșu Nu la job. în viața privată? Da. Care e motivul pentru care crezi tu că ajungi la roșu? Pe moment simt că pierd controlul. Bun. Adică ce se întâmplă mă scoate atât de mult din zona de confort și îmi creează o stare atât de rea încât ajung în zona roșie. Dar la mine e simplu. 3 țigări și s-a rezolvat problema. una după alta. Adică te retragi. Tu când intri în conflict, în loc să mergi să explici de ce te-ai Mă supărat, cunosc destul de bine și știu că dacă în momentul ăla nu mă retrag, nu este ok, nu este în regulă. am înțeles. Mă cunosc destul de bine. Dar eu mă gândesc că pentru a ajunge în zona roșie, îți ia ceva timp. Adică nu ți se întâmplă de pe un moment pe altul. Dar uite, am avut tot felul de-a lungul timpului, tot felul de situații în cadrul jobului, în care mi s-a spus, ești foarte coleric, ești foarte agresiv. Și am zis, Ai etichete? eu sunt omul etichetelor, adică cred că le-am așa lipite. Treci cu atâtea etichete. Foarte simplu. Mult timp asta și m-am întrebat, băi, este ceva neregulă cu mine? Adică, Cu siguranță, dacă ei spun. Da. Am avut situații în care, bă, lucrurile astea nu s-au întâmplat așa cum a trebuit. Adică, ok, de ce venim la muncă? Să facem lucrurile astea. Bun, de ce nu s-au făcut? Adică trebuie să vin eu să vi le fac. Și am primit feedback. Cum pot să ne spui așa ceva? Și am zis, ok. Nu-i bine să ne dai direcție. Nu este Deși bine. antreprenorul este locomotiva până la urmă. Da, și nu numai în cadrul firmei, în cadrul relațiilor și cu alți parteneri. Adică eu am fost tot timpul ce am de spus trebuie să spun, că altfel nu mă simt bine. Simt că o iau un pic, mă duc în roșu. Dar în momentul în care spui, ești și ascultat și auzit, La un moment dat știu sigur că nu mai eram auzit. Că, ok, vorbește din nou Liviu, ok. Asta oricum tot timpul e pe conflict. consider că erai directiv sau erai asertiv în momentul în care îți exprimai punctul de vedere. Asertiv însemnând că pur și simplu spui atât de clar lucrurile, dar pe lângă faptul că ai claritate, le spui și cu empatie. Le spui și calm și în așa fel încât mesajul să ajungă, să pătrundă și lucrurile care ți le dorești să se întâmple. La un moment dat mi-ai povestit că noi ne formăm caracterul în copilărie, adolescență, până la 24 de ani, după 24 de ani e un pic mai dificil. Da, era vorba de personalitate. Personalitate, ok. Mama avea o vorbă. Muzica... Tonul face muzica. Tonul face muzică. Da? Ce frumos. Eu am izbucne, sunt destul de coleric și sar repede în sus. Și m-am gândit foarte multe ori că poate felul în care am spus-o a deranjat. Adică s-ar putea să țină oamenii la distanță. Exact. Dacă aș urla la tine în momentul ăsta, cum te simți? Dacă îmi spui și motivele pentru care Nu-ți stă urli... bine cămașa, adică despre ce să mai vorbim? Pa, cu ce pot să mai zic? Să intru în conflict cu tine? O facem, nu este niciun fel de problemă. Ți-am scăs omul conflictelor. Da, o spuneam, întotdeauna eu am spus lucruri pe nume, lucrurile direct. Nu am stat să mă ascund după niște perdele, stai puțin, știi? Înțeleg că în acest moment ești puțin supărată, dar totuși... Te-ai transformat în terapeut acum. Dar hai să vedem cum... Nu, Nu ai timp. da.
De ce Antreprenorul... de ce stăm să ne ascundem? De ce nu înțelegem că relațiile în cadrul jobului sunt niște relații în cadrul jobului și nu sunt relații personale, iubire. de iubire. Nu trebuie să ne iubim. Iubirea o avem acasă. Mai degrabă ar trebui să ne acceptăm, sau ar fi indicat să ne acceptăm. Asta este una dintre cele mai mari obstacole, din punctul meu de vedere, cu care eu personal mă confrunt. De ce trebuie să fac frumos în anumite momente, doar de dragul de a face frumos, că cineva este frustrat pe... Nu mă întreba ce, dar... Oamenii probabil au așteptări mari, așteptări greșite de la antreprenor. Antreprenorul să vină și să curețe și problemele personale, să fie și un terapeut. Posibil. Adică în momentul în care oamenii ți intră în birou, să faci o consiliere de dimineață. Nu ți-ar fi mai simplu? Sau am alte idee. Dar eu o fac din când în când. Adică Poate să angajezi un terapeut ca să-ți facă o ordine de dimineață. mie îmi place foarte mult să mă uit la filme și la seriale. Și mă uit la un serial. Miliarde se numește, Billions, unde în cadrul unei firme, ok, vânzări pe bursă, au angajat un psihoterapeut. Adică aș face asta în absolut orice moment. Eu cred că în orice companie este nevoie de așa ceva. Pentru că petrecem la muncă mai mult decât petrecem în viața personală, mai mult decât petrecem acasă. Din nefericire. Da. Și este clar că dacă nu ești ok acolo, nu ești ok nici acasă, începi să duci probleme de la muncă, să le duci acasă, începi să te ceri și acasă, să stai stresat, Și din punctul meu de vedere ar fi minunat. Ok, nu știu dacă în societatea noastră, în România, sunt foarte multe firme care fac lucrul acesta, dar poate mergem și noi în zona asta. Eu vreau să-i provoc. Eu știu că tu vrei să-i provoci. Adică. În momentul în care aducem terapeutul ca resursă, avem, în opinia mea, extrem de multe beneficii. Pentru că un terapeut privește lucrurile din zona personalităților, din zona autenticității, rezolvă problemele conflictuale la nivel de grup, aduce în lumină temele principale pentru care oamenii se ceartă și, bineînțeles, că încearcă și reușește, cu ajutorul echipei, să educe un limbaj comun. Exact ce spui tu, adică să facem curățenie, să menținem echipa într-un echilibru, să facem diferențierea între aria corp, adică cine sunt eu, ce nevoie am, aria muncă, ce fac la muncă, ce comportament ar trebui să am în momentul în care merg la birou, ce fac în relațiile mele cu cei dragi, cu rudele, cu prietenii, cu cei care nu mă iubesc foarte tare și care îmi sunt planurile de viitor. Adică pur și simplu începem o diferențiere și începem un proces de conștientizare a rolurilor și cum anume ar fi sănătos să ne comportăm. Apropo de ce spuneai, fiecare dintre noi, dacă avem voce, dacă ne expunem punctul de vedere, putem să ducem acea firmă sau acea companie la un punct de succes. Mă refer acum la podcast, de exemplu. Cum se spunea acum mulți ani de zile, pe noi culmi de dezvoltare și civilizație. Dacă în acest podcast tu nu ți-ai fi spus punctul de vedere, eu n-aș fi venit cu nevoile mele. Nu-l mai făceam pe următorul. Nu-l mai făceam pe următorul, asta una la mână, dar eu am senzația că nici nu ne-am fi auzit, pentru că băieții care sunt în spatele microfoanelor, cei care reglează acum sunetul, și-au spus și ei punctul de vedere. Adică n-am putut începe podcastul până n-am reglat sunetele, luminile și așa mai departe. Dacă am fi mers după prima idee, îl făceam foarte simplu, cu un laptop, un microfon și un aparat de fotografiat și era ok. Eu cred că e prea mult spus aparat de fotografiat. Aveam telefoanele. Erau telefoane. Adică, ideea este tocmai acest aspect, să poți să aduci la aceeași masă oameni cu experiențe diferite, oameni din domenii diferite, oameni care știu să-ți vorbească clar despre experiența lor și să reușești să combini acele experiențe în așa fel încât să-ți obții toate obiectivele de care ai nevoie. Așa cum ți-am spus, gândește că sunt într-un domeniu al vânzării, lucrez într-un domeniu de vânzări. Da? Oamenii
pe care noi avem vând. Pe vânzările înseamnă psihologie pură. Da? Dacă vorbești cu toți clienții la fel, nu vei face niciodată absolut nimic. Cum reușești un om de vânzări în condițiile actuale de viață să-l crești și să-l aduci la potențialul maxim? Tu, ca antreprenor. Bună întrebare. Este destul de greu pentru că odată... Bine, pentru toată lumea vânzările sunt extrem de simple. Unde lucrezi în vânzări? Mie mi se pare foarte complicat. Eu nu am abilitate să vând, de exemplu. Tu te cunoști foarte bine. Pot să spun că mai am de scotocit. O să scotocim până la 80 de ani și tot descoperim lucruri noi. Din păcate și generația asta, ok, noi avem oameni între 23, 27, 28 de ani pe aici, media asta de vârstă, care oricum vin cu un anumit bagaj emoțional, mai vin și cu anumite senzații că știm noi cum se fac lucrurile și atunci este destul de greu să lucrezi. Trebuie să te duci, cum spuneai și tu mai devreme, în zona emoțională, să mai și vorbești ce probleme ai acasă, cum te înțelegi cu iubitul, cu iubita, ești ok, stai că acum este... Am avut o situație la un moment dat și știe dacă ne urmărește, știe despre ce vorbesc. Un tip foarte ok, dar la un moment dat s-a despărțit de iubit. Și m-a sunat dimineața. Nu, dar m-a sunat dimineața și mi-a zis: Liviule, eu următoarea lună nu pot să vin la muncă. Și a zis: de ce? Păi m-am despărțit și sunt terminat. Păi ok, ieși din casă, fă ceva ca să... Nu pot. Și o lună de zile n-a venit la muncă. Dar când s-a întors? Era lovit în aripă. Încă. Ok, deci a încercat să-și facă recuperarea singur. Eu nu am înțeles lucrul ăsta. Deci pentru mine a fost ceva wow. Cum adică m-am despărțit și nu mai fac nimic. Că sunt... Acum, dacă ne uităm puțin ce se întâmplă în afară, întotdeauna legislativ, oamenii sunt cumva acceptați să aibă astfel de stări. Adică în momentul în care intri într-un episod depresiv, ai suport de la stat să poți să stai și să-ți reglezi partea emoțională. Am stat și m-a întrebat, poate nu văd eu lucrurile cum trebuie. Întotdeauna îmi pun întrebări de genul ăsta. Băi, poate nu am reacționat eu ok. Poate n-am capacitatea emoțională să înțeleg cu lucruri de genul ăsta. Okay. Fiecare dintre Încă noi... nu mi-a răspuns la întrebarea asta. Fiecare dintre noi reacționăm la fel. Acum depinde foarte mult și de nivelul de experiență pe care îl avem. Dar ce mi-ai povestit acum este un bun exemplu despre cum facem față la conflicte. În momentul în care vorbim despre un conflict, el poate să fie aici și acum o situație care ne supără, dar în principiu această situație care ne supără are un zgomot intern mai mare dacă cuplează pe valorile noastre pe care povesteai tu, pe care noi ni le creăm în copilărie. Ne venim cu un bagaj din familia noastră de bază, din cultura în care am trăit și ne setăm niște valori. Ori dacă aceste valori cumva ajung în război cu situațiile actuale, pur și simplu se creează un conflict interior. Deci o presiune interioară atât de puternică încât poate să te doboare. Da, am o rugăminte la tine. Hai să definim și ce înseamnă conflict. Că eu prima dată când mi-ai povestit despre conflict am zis, pe eu mă cert tot timpul. Și am înțeles că de fapt nu este vorba numai despre ceartă. Sau nu este vorba numai despre a discuta în contradictoriu. Conflict avem și în conflictul cu noi înșine. Da, este un conflict la nivel intern și avem conflicte în relațiile cu ceilalți. Bineînțeles că oamenii se ceartă, putem să facem liste lungi. Dar dacă suntem atenți, practic aceste liste se pot cupla pe categorii. Noi nu ne certăm pentru situație, noi ne certăm pentru valori. Îți dau un exemplu. În momentul în care am spus îmi doresc să facem acest podcast, pentru mine era aici și acum. Pentru că eu sunt o ardeleancă atipică,
o curajoasă, care în momentul în care a învățat să se coordoneze după instinct, a zis și a făcut. Și eu am zis, da, este ok. Bun. Eu sunt cu... Aveam un numitor comun, podcastul. E ok. Bun. Eu sunt cu optimismul naiv la înaintare. Adică asta este o caracteristică, o capacitate care pe mine mă definește. În momentul în care ați venit și ați spus, stai puțin, că avem nevoie de reglaje, de suport. Nu e chiar așa, doar laptop și atât. Nu e, da. Și în momentul în care am văzut toate aparaturile care au încăput într-o mașină, pentru mine a fost șocant. Suntem ca la televizor. Ei, această amânare a momentului de a începe podcastul, pentru mine s-a tradus în perfecționismul vostru. Vreți să iasă lucrurile foarte, foarte atent. Bun. Noi nu ne-am certat pentru momentul în care începe podcastul, ci pentru capacitățile noastre. Răbdarea, optimismul meu naiv s-a lovit de perfecționismul vostru. Dar este prea mult spus ne-am certat. Că nu ne-am certat. Că noi Am veneam intrat cu în argumente. În conflict. Noi veneam cu argumente pe hârtie. Uite de ce trebuie să facem așa, așa. Și tu spuneai, ok, înțeleg. Voi sunteți cu partea rațională, eu sunt mai degrabă implicată emoțional în acest proiect. Și uite ce echipă frumoasă facem. Și nu numai în acest proiect. În general, partea asta de antreprenoriat trebuie să fie cu zona sau mai mult cu zona de rațional. Psihoterapeutul este mai mult cu zona de emoțional. Uite cum ne judeci. De ce folosești judecata? Am intrat în conflict. Și putem să dezbatem și pe tema asta. În momentul în care avem un client pe canapea, nu mă pot uita doar la partea emoțională. Tu da. Trebuie să mă uit și la partea rațională. Doar că există un mic secret. Orice informație ți intră în creier, mai întâi intră printr-o stație care nu face altceva decât să traducă dacă ești safe sau nu, dacă ești în siguranță sau nu. Ok. Următoarea stație este partea emoțională, prin care îți răspunzi la întrebarea dacă sunt acceptat sau nu. Și în momentul în care informația poate să curgă mai departe, ajunge în zona prefrontală și de acolo începem să gândim. Dacă eu îmi doresc ca o persoană să gândească rațional la job și să fie extrem de implicată în ceea ce face, este sănătos să știu că avem aceste 3 stații și că s-ar putea bloca la prima sau la a doua. Și imaginează că este ca la balansoar, știi? Dacă zona emoțională este prăbușită, apropo de colegul tău, raționalul a picat. Așa este. Și atunci, dacă mă reîntorc la ideea de antreprenor, în momentul în care este conștient că el este un model care ar fi sănătos să dea poziția de siguranță, să creeze siguranță la job, deja rezolvă prima stație. Apoi, dacă creează oportunitatea echipei să comunice deschis, să se accepte între ei, a rezolvat stația numărul 2. Este foarte importantă stația Ca asta ulterior, da. Pentru că, practic, noi suntem ființe emoționale mai degrabă decât ființe raționale. Și spune că a gândi este... E un pic mai greu. E un pic mai greu, da. Ca să ajungi să poți gândi și să-ți menții echipa la nivel rațional extrem de implicați, Așa este. nu ai cum să treci peste partea emoțională. Și atunci, uite, în zona de psihoterapie, noi avem 3 etape importante ale fiecarei ședințe. Attachment-ul, acolo unde ne întâlnim și facem atașamentul emoțional, facem relația, dar această relație se poate întâmpla foarte rapid, printr-o bună dimineață, printr-o discuție foarte simplă, prin a întreba cum te simți, cum ai găsit locul sau alte discuții de genul acesta care îi acomodează pe cei 2. Intrăm apoi în etapa asta de diferențiere în care pur și simplu începem să facem un schimb de opinii și să valorizăm acest schimb de opinii, ca ulterior să ne desprindem, să mergem în detachment, ca să pot să mă desprind de job, să merg acasă, să intru în rolul de părinte, soț și ce mai am și să mă pregătesc pentru a doua zi. Din nefericire, angajații și antreprenorii nu știu să facă acest proces și să-și încheie
Da. Adică se menține într-un conflict constant, nu știu să-și închidă dosarele, nu știu să închidă ușa și să lase problemele acolo la job pentru a se realimenta, pentru a se reîncărca și a veni a doua zi potrivit, reglat pentru muncă. Trebuie destul de multă muncă să ajungi într-o zonă de genul acesta. Noi nu spunem trebuie mult, pentru că scufundăm capacitatea asta numită speranță. Am înțeles. Speranța mare ultima, de obicei. Okay. Adică, din punctul tău de vedere, un antreprenor, în ce zonă ar trebui să fie mai mult? În zona emoțională? Cum ar trebui să conducă mai mult? Emoțional? Sau... am să-ți dau un răspuns care nu-ți place. Te rog. Ar trebui să le țină în balanță. Adică exact ce am spus, dacă nu ești conștient de unicitatea creierului și de faptul Deci că este bine să le faci și să le ai pe amândouă. Da, networking-ul este extrem de important și nu numai networking-ul, ci pur și simplu capacitatea asta de a menține oamenii împreună. Acum, Deci nu este greșit să stai de vorbă cu oamenii, să vezi ce probleme mai au. nu știu dacă ar trebui neapărat mers în zona personală foarte mult. Pentru că dacă tu vrei să diferențiezi lucrurile, dar îi întrebi ce se întâmplă acasă... Nu foarte. Spun că dacă îi întrebi ce se întâmplă acasă, nu mai scap de ei. Toată ziua poți să stai de vorbă pe tema asta. Poți să reglezi lucrurile legate de rolul pe care l-au la job. Cum sunteți astăzi? Cum este, nu știu, poate aveți proiecte sau aveți... se încheie luna, sunt target... Nu știu exact care este limbajul pe care voi îl folosiți. Ok. În vânzări sunt targeturi. Mă gândesc că targetul ține de un timp anume. La început de lună... Da, într-o lună de zile. Ok. Dacă iei începutul de lună și sfârșitul de lună, tu practic ai niște etape în care oamenii intră. La început de perioadă ei sunt mai relaxați. Exact. Ai văzut că știi vânzări. Ok, intuitiv. Ulterior, când ne apropiem de... Este ca la contabil, când se apropie de... Da, când se apropie 25, toată e lumea panică. este în stres. E cam așa probabil este și la voi. Exact. În perioada... Dar când e 25, e 30, știi? 30 sau 31. Perioada de final, toată lumea este cu stres maxim. În ultima săptămână, atunci se face target. Uite, atunci îți vezi cel mai bine echipa în conflict. Da? Adică sub presiune îi vezi foarte atunci clar fiecare cum reacționează. Atunci să vezi. Da. Și pe întâi toată lumea este zen. A mai trecut o lună. Ne-am relaxat. Exact. Liviu nu mai este atent la noi. Da. Exact. Tu ai același ciclu de funcționare în business la tine? L-am avut. Și acum l-ai spart? Menții? Da, nu vreau să mai gândesc la că se face targetul în ultima săptămână. Nu vreau să mai merg în zona asta în care la începutul lunii, dar am fost. Am făcut aceleași greșeală ca și ei, adică nu sunt... Ok. Cum ajuți echipa să rămână constantă în muncă? Adică să nu mai facă diferențierea între prima parte a lunii și ultima parte a lunii, ci să lucreze constant. Vrei să spun o chestie? Te rog. Când o să descoper și asta, o să scriu și despre asta o carte. Ok. Cam prin toate trainingurile sau în toate trainingurile pe care le-am parcurs, trainingurile de vânzări, cam asta era ideea. Cum facem să ne facem targetul în primele 3 săptămâni, să fim relaxați în ultima săptămână. Nu relaxați, să lucrăm pentru luna următoare. Rar s-a întâmplat acest lucru. Pentru că oamenii se duc în zona, la început se duc în zona de a trecut, e prima săptămână, stăm mai relaxați, mai sunăm clienții când ne mai ducem noi aminte, ok, suntem în regulă. Și după aceea începe stresul, știi? E stresul cifrelor. Mai am o întrebare. Te rog. Oamenii tăi din vânzări sunt la job pentru că au motivația lor interioară sau merg la job și fac cifrele pentru că știu că îi vei certa? Eu sper că e prima variantă. Sper și îmi doresc să fie prima variantă. Dacă ești mai rău așa și te ridici cu elicopterul și te uiți deasupra și faci o analiză, Da. care crezi că este răspunsul? Oamenii muncesc pentru ei, pentru... Eu cred că pentru ei nu cred că sunt văzut ca un om, ca un șef rău, hai să numim așa, ca un boss rău. Și dacă ai fi văzut ca un șef rău,
Poftim? Unde e problema? Și dacă ai fi văzut ca un șef rău, i-ai întrebat vreodată cum o vedeți pe mine? Am pus întrebarea asta, nu lor, acum, trecut. Adică în altă epocă, când erai mai tânăr. Nu. Mai acum un an, doi. Acum nu vrei să descoperi. Uite o întrebare bună, dacă vreau să descoper sau nu vreau să descoper. Te-ar ajuta să afli cum te văd oglinzile. Eu cred că mă văd ok. Ai pus punct, gata, te-ai dezvoltat, nu mai vrei să afli. Uite, mâine o să mă duc să-i întreb. Cum mă văd? Crezi că îți vor răspunde sincer? Ești pregătit? 2 îmi vor răspunde sincer. 2 din? 5. Ok. Mizăm pe cei 2. Da. Și pe cei care nu vor răspunde, ce facem cu ei? Sunt fix în zona aia de să nu zicem lui șeful ceva de rău, că dacă cine știe ce se întâmplă. Nu, eu întotdeauna, inclusiv în partea de interviuri, când fac interviurile, și ok, am bătut palma cu un om, asta este unul dintre lucrurile pe care le spun. Aici vorbim deschis despre absolut orice, din punct de vedere profesional. Nu mă duc în rolul de... chiar, da. Nu faci cum fac eu. Nu. Că merg înspre sexualitate. Nu. E zona lor personală, nu intru acolo. Dar este un lucru la care... Pentru că mie îmi place să-mi spună lucrurilor. Băi, uite, nu-mi convine chestia asta, nu sunt în regulă, nu funcționez ok. Vedem dacă putem face ceva, dacă nu, ce e despărțirea. Că atunci, dacă nu e despărțirea, ne frustrăm și lucrurile nu ies cum trebuie. Dacă am face acum o sumarizare, un rezumat al discuției noastre. Am pornit de la ideea de antreprenor, am adus ideea de lider și am adus ideea de conflict. Asta e, conflictul e ce trebuie. Cum arată oare un antreprenor în conflict? Depinde cu cine. Depinde cu cine? Mm-hmm. Depinde, te referi la echipă sau la familie? Sau... Exact. E cu el. Nu e la fel. Eu nu cred că e la fel. Uite, de exemplu, când sunt în conflict cu mine, la 2 noapte așa ies prin curte, fumez și mă cert. Te gândești la definițiile antreprenoriatului. Exact. Că nu le știi, de ce te cerți? Nu pot să fac același lucru cu oameni sau nu pot să fac același lucru cu partenerii de afaceri. Nu. Tu îmi spui un lucru foarte important. Eu îl traduc în autoreflexiv. A fi autoreflexiv este o capacitate absolut Cred că este foarte delicioasă. important. Cred că este foarte important și odată, eu sunt și genul care, în momentul în care iau o decizie, știu, mi-ai spus că s-ar putea să fie greșit, mă gândesc foarte mult ce gândește X sau Y sau cum ar putea afecta decizia mea persoanele din jurul meu. Stai să ne întoarcem puțin, că aici am mai băgat pe mine în conflict. Te-am băgat adică în conflict. dacă eu am spus, dacă eu am spus, e literă de lege. Asta zic, că nu e întotdeauna dacă eu am spus e literă de lege. Mai aplec urechea și la ce spun cei din jurul meu. Acum, nu mi-am amintesc exact contextul, dar presupun că este vorba de cât anume, procentual vorbind, uite să vorbim așa în cifre. Să vorbim în cifre. Cred că e foarte important să fim atenți procentual cât dăm pentru părerea celorlalți, cât de mult ne lăsăm influențați de părerea celorlalți și cât de mult ne raportăm la ce credem noi despre noi. A fost apropo de cât de mult ne raportăm la, sau cât de mult ne interesează părerea celorlalți sau Da, suntem într-o cât societate... de mult ne gândim la părerea ce gândește celălalt. Această greșeală am făcut-o de foarte multe ori. Și de multe ori am stat într-o zonă, nu știu, de cenzurare, de conflict, de numește-o cum vrei, din punct de vedere psihoterapeutic, care, hai că nu zic așa sau nu fac așa, că cine știe ce zice X sau Y despre mine sau ce părere își face despre mine. Până la urmă, cred că contează destul de puțin ce crede X, Y, Z despre deciziile pe care le iau în business-ul meu, în viața mea personală, în chestii ale mele. Adică un antreprenor ar fi sănătos să învețe să se asculte mai atent, să fie autoreflexiv, Exact. să-și pună pe hârtie problemele, Da. Este foarte important. conflictele. De asta ți-am Să și și le spus recunoască. la începutul discuției că
de puțin timp consider că fac lucrurile așa cum trebuie, în ceea ce mă privește. Pentru că am stat un pic agățat într-o zonă de genul acesta. Dar eu mă gândesc că avem așa, uitându-mă de exemplu și la cariera mea, avem etape de dezvoltare. Cu siguranță. La început suntem cu optimismul ăsta, că putem să facem orice, asemenea copiilor. Suntem foarte atenți la ce vreau, eu vreau. Pe principiu nu are cum să nu iasă. Exact. Cu un calculator în față iese un podcast. Dacă mă gândesc, de exemplu, la debutul meu de carieră, vreau să mă fac psihoterapeut, că văzusem pe undeva Ți-a plăcut prin ție? filme. Ai Da. văzut un serial. Apoi a venit etapa în care, în momentul în care am intrat pentru prima dată în cabinet, mi-am dat seama că nu știu suficient de multe lucruri. Adică facultatea n-a fost atât de atent structurată încât să mă ajute să gândesc din perspectiva antreprenorului. Am citit cărți, mi-au plăcut foarte tare, partea de diagnostic, partea de clinică, dar nu m-a învățat nimeni cum să-mi vând serviciile, cum să mă valorizez pe piață, cum să mă ridic față de ceilalți, cum să intru în această cursă a antreprenoriatului. Deci foarte mult ai învățat din, e o vorbă în IT, din trial and error. Da? Ai încercat, ai greșit, ai luat-o de la capăt, iar Dacă mă gândesc că acum 18 ani, aveam și mai puține resurse așa este. la îndemână. Adică eu personal am debutat prin a scrie articole. A fost singura variantă pe care am găsit-o utilă. Și eu tot la un ziar am fost angajat prima dată. Dar nu scriam. Ba da, am și scris câteva articole. Da. Uite că avem puncte comune. Dar îmi amintesc că am scris undeva la peste 6 luni articole și n-am primit decât un mail, un singur feedback. Ne întoarcem puțin la cum am început discuția cu curajul în fața unui psihoterapeut. Oamenii au o teamă de un... Aveau o au în cu continuare. 18 ani. Hai să fim era serioși. în Ok, Târgu sau Mureș. mai... Da, era ceva. Adică Dar cum să fii și... această temere există în continuare. Oare ce o să vadă Și despre nu mine? numai asta. Am avut un mare dezavantaj numit vârstă. Pentru că în momentul în care se așezau oamenii față în față cu mine, îmi spuneau, tu ești prea tânără, ce mă poți învăța tu pe mine? Și asta țin minte că a durat o perioadă de timp și m-a forțat foarte mult să-mi dezvolt un limbaj prin care să conving persoana care este cu mult mai în vârstă decât mine că discuția poate să ne ducă undeva. Dar într-un fel crezi că poate aveau dreptate referitor strict la chestia asta cu... Aveau dreptate în varianta în care judecau. Ok. Adică a fost Crezi greu că experiența ta de la 25 de ani este aceeași cu experiența de acum? 20. Nu, categoric nu, dar ce vreau să scot în evidență este faptul că orice debut ne aduce în zona de conflict și pe unii dintre noi ne întărește. Pe unii s-ar putea să ne prăbușească, pentru că în Corect. acel moment, dacă mi-amintesc de etapa în care scriam articole și n-am primit niciun feedback, dar feedback-urile au început să apară după ce n-am mai scris. Aveai frustrări când n-a răspuns? Nu știu dacă neapărat frustrări, cât nu aveam un ghidaj. Adică nu știam dacă ceea ce fac cum În ce parte e să bine. merg. Apoi, bineînțeles că a venit perioada în care am început să apară feedback-urile. Să primești feedback-uri reale de la cel care stătea... Și ce ai simțit în momentul acela? În momentul acela cumva vezi luminița de la capătul tunelului, știi că ceea ce ai ales intuitiv să faci în meseria pe care ți-ai creionat-o, duce undeva. Okay. Și asta a fost cumva motorul care m-a dus după aceea într-o etapă în care am avut curaj să explorez mai mult, să merg înspre alți psihoterapeuți, să ascult ce spun ceilalți, să merg înspre a asculta cu mare atenție tot ce au adus fiecare dintre cei care au pășit în cabinet ca și experiență de viață, ca și experiența de antreprenori, pentru că am întâlnit foarte mulți antreprenori. Adică acele secrete care îți formează cumva valori noi, te flexibilizează, te șlefuiesc, ca să pot să ajung acum, să stau liniștit în fața unui microfon și să vorbesc, pentru că știu foarte clar că această experiență
experiența de a fi față în față cu conflictele, cu greșelile, cu impasul, cu momentele în care te gândești că s-ar putea să nu faci bine ceea ce faci, nu am făcut altceva decât să mă creioneze cred că ceea ce sunt astăzi. asta o avem tot timpul să ne gândim dacă facem bine ceea ce facem. Doar încercând. Cei care suntem autoreflexivi. Există personalități care nu fac asta și știi foarte bine. Da. Adică avem persoane care consideră că ei știu și ne ducem un pic în sfera narcisismului. Eu știu, eu vreau. Altă variantă nu există. Și eu pot. Nu se poate. Da. Bun. Și acolo dăm, în antreprenoriat, dăm de greu. Da. Ce ne dorim de la următoarele episoade ale acestui podcast? Astăzi am vorbit când despre antreprenori, când despre psihoterapeut, când despre conflict, când despre povestea noastră de viață și de dezvoltare. Eu îmi doresc foarte mult să mai ascult și alte povești. Pentru că fiecare om, fiecare antreprenor are povestea lui proprie. Sunt curioasă să aflu cum au făcut acești antreprenori față conflictelor, ce anume i-a determinat să meargă mai departe, de unde le-a venit ideea să facă un business. Adică eu sunt atât de plăcut surprinsă aici în București. Toată lumea vrea să facă un business. Cât de creativi sunt. Cum au capacitatea să, pe lângă jobul principal pe care îl au, să mai dezvolte și altceva și tu ești într-un second job în momentul ăsta. Da. Au această poftă de networking, această poftă de a ieși din... Da, este un pic mai dinamic decât la Târgu Mureș. Zona asta de... Ce ai vrut să zici? Absolut nimic. Doar că este mai dinamic. Da, deci asta ne Bun. dorim. Să ascultăm vocea antreprenorilor și, bineînțeles, fiecare experiență pe care oamenii ne vor aduce în lumină, să folosim ca și resursă pentru traininguri combinate între un antreprenor și un terapeut. Deci de data viitoare avem și invitații ca să... De data viitoare avem și invitați și avem și multe teme pentru noi. Să furăm tot ce ne aduc invitații. Vrem să vedem cum au și cum, așa cum am stabilit, invitații vor fi antreprenori de rând, normali. Ce înseamnă normali? Ca în mine, ca tine, meu. ca noi. Adică nu în zona de multinaționale, în zona asta de firme foarte mari. Antreprenori care au plecat de la zero, care au construit niște business-uri, care au greșit în anumite business-uri și business-urile respective s-au prăbușit, au luat-o de la început, au riscat din nou și au avut succes. Adică aducem în lumină oameni care ne educă copiii. Oameni pe care să îi ajutăm și care să ne ajute. Eu așa o văd în zona asta de networking, pentru că în fiecare zi învățăm lucruri noi. Dacă suntem Suntem deschiși. Dacă nu, noi le știm cel mai bine pe toate. Exact. Eu aș mai avea o întrebare. Te rog. Cum te simți în acest moment? Foarte bine. Ce înseamnă Deci foarte este bine? prima dată când sunt camerele pe mine, absolut. Da, este prima dată, nu s-a mai întâmplat. E adevărat, în primele 5 minute simțeam așa că mi iese puțin foc din Creier? de sub cămașă. Dar după 5 minute m-am liniștit. A fost aceea senzație pe care am avut-o într-un anumit moment când am făcut prima prezentare. Când în primele 5 secunde s-a șters totul din creier. Absolut totul. Nu mai știam ce să spun și cum să spun. Prezentare te referi la training sau la... Am avut o prezentare în fața unui grup. În fața unui grup, Okay. exact. Eu mă gândeam acum ce frumos ai vorbit despre agilitatea emoțională. Adică Uite, vezi, tu ești cu termenii ăștia. ne-ai dat modelul antreprenorului care are curajul să vorbească deschis despre emoțiile pe care le are și mă gândeam cât de mult i-ar ajuta pe antreprenori să facă acest lucru, adică să recunoască. Eu cred că doar așa putem să avansăm. Da, dar câți fac asta? Te întreb. Rămâne de văzut.
descoperim împreună. vom avea mulți invitați și vom vedea ce ne spun și ei. Înainte să încheiem, mai ai vreo întrebare? Nu. Mulțumesc! Și eu îți mulțumesc, Oana. O seară bună!